Șuia mea. Bobby. Ce-am mă, Buz? Ce faci, mă, Buz, mă? Ce faci? Bogdana? Paul? Buz, cine e fericit? Buz e fericit? Bravo, Buz. Bravo. Aoleu, mai cade și lumii. Nu mai rupe și gâtul. Ce faci, bebe? Coman? Hai la mami. Ce? Stai numai că mă lovești. Hai la mami. Bravo, bebe, bravo. Coman. Aoleu, ce te neci. Buz? Ce face copilul? Ce face copilul? Buz? Ceau, fetița. Ceau. Bobby. Bravo, baby. Da buzita. Bogdana. Paul. Șuia. Come on. Crețule. Ce face crețul meu? Ia stai. Stai să-l văd pe crețul, baby. Bravo. Crețul. Come on. Crețul.